Bună tuturor! Astăzi vin la voi pentru a vă vorbi despre 5 dintre cele mai anticipate cărți de pe lista mea de TBR. Și mai întâi vreau să vă vorbesc despre un roman care se numește Când ești fericit, lovește primul al Tatianei Țibuleac, este cel mai nou roman al ei. Și motivul pentru care vreau să vă vorbesc mai întâi despre cartea aceasta e că deja am început-o în urmă cu câteva săptămâni, deși să zicem că m-a băgat într-un mic reading slump, dar sunt și câteva părți foarte interesante despre romanul acesta. Din câte am putut să înțeleg, este vorba despre această femeie pe nume Mila, care ajunge într-un oraș francez, nu mai știu exact care, ca româncă, deci ea este româncă la origine și în același timp se confruntă cu o dependență de alcool și cu memoria tatălui dispărut. O altă carte pe care de-abia aștept să o citesc este cel mai nou volum al Alinei Purcaru, care se numește Clivaj Fidelitate. Încă nu am citit nimic de la autora aceasta, știu că a mai publicat niște volume de poezie și a câștigat niște premii foarte importante, însă am fost foarte entuziasmat să văd că va lansa un nou volum și de aceea am avut cartea aceasta pe radar de ceva vreme și în sfârșit am reușit să-mi o iau și sunt foarte, foarte curios ce teme explorează aici și cam cum sună efectiv poezia ei. Iar această carte chiar merită să fie pe lista cărților pe care chiar de-abia aștept să le citești, la care de-abia aștept să ajung. Și trebuie să menționez The Emperor of Gladness de Ocean Vuong. Deci nu pot să vă spun cât de mult îmi place acest autor. Am citit toate cărțile de la el, are 2 volume de poezii și acum 2 romane și asta e singura carte pe care n-am apucat să o citesc de la el. Este cel mai nou roman al său. De-abia aștept să văd despre ce e vorba, pentru că Ocean Vuong cred că este scriitorul meu contemporan preferat. Această carte, din câte am înțeles, avem de a face cu tânărul acesta pe nume Hai, care este pe cale să se sinucidă, dar este salvat de o femeie de 80 și ceva de ani pe nume Grazina și cumva se explorează relația asta foarte interesantă dintre el și femeia aceasta. Trebuie să menționez și cartea unui autor român care zic eu îmi place destul de mult și de-abia aștept să citesc romanul Multă forță și un dram de gingășie de Andrei Dosa. Habar n-am despre ce e vorba în cartea aceasta, nu am vrut să aflu despre ce este vorba în cartea aceasta, vreau să văd pe cont propriu care este treaba. Atâta știu că a avut ceva succes. Da, sunt foarte curios, am mai citit de la el Tchaikovsky la Walkman, care este un volum de proză scurtă, dacă nu mă înșel, și volumul său de poezie Ultima familie tradițională și mi s-au părut foarte ok. Cel puțin volumul său de proză scurtă chiar mi-a plăcut și chiar am avut ocazia să-l întâlnesc pe Andrei Dosa și mi-a semnat exemplarul din acest roman, ceea ce îl face și mai special. Și nu în ultimul rând, nu puteam să fac o astfel de listă fără să menționez cartea aceasta, care este a unui autor român care activează în diaspora și care mi-a atras atenția de foarte multă vreme și chiar de-abia așteptam să lanseze o traducere în română a uneia dintre cărțile lui. Și vorbesc aici de Când o să te faci mare de Miguel Gane. Deci de-abia așteptam să citesc ceva de la Miguel, am auzit ce succes are în Spania, știu că este un poet foarte apreciat în Spania și mă bucur așa de tare că avem un roman de-a lui în sfârșit în română și bineînțeles că a trebuit să mi-l cumpăr și de-abia aștept să-l citesc. Nu prea știu foarte multe despre cartea aceasta, am reținut că ar fi vorba despre un băiețel care pleacă cu familia lui în Spania, dacă nu mă înșel, și care ar fi experiența lui într-o țară străină, ținând cont de rădăcinile sale din România. Dar până la urmă sunt foarte curios cum scrie Miguel Gane și de-abia aștept să mai lanseze și alte traduceri în română ale cărților lui. Uitați-le, acestea sunt 5 dintre cele mai anticipate cărți de pe lista mea. Spuneți-mi care sunt cărțile pe care de-abia așteptați voi să le citiți și eventual spuneți-mi dacă vreți să mai fac clipuri din acestea, pentru că mai am o grămadă de cărți despre care aș putea să vorbesc și pe care nu le-am citit încă. Așa că let me know!